Today, as you can see, I got Sign Hyper and Santa TV, man. Look, I'm gonna show you the tray so you can, I don't know. Andrei! Andrei! E um partner în joc. E un partner în joc, uite. Partner. Okay, so look, I'm gonna show you guys the tree. This was the tree. Wait. Hey. Putem să aleg ciocanul. Ciocanul, până. Bă, aici nu arată ciocanul, uite aici. So as you can see, and this is a partner. Where's the partner? Ai, e cată focul, da. Uite, are 3 DJ Stevie, man. Bă, dar de să arată ciocanul. Nu mai arată. Are 3 bă, nu e. Oh my god. In this. Let me see. You cannot.